Astăzi vom reacționa la întâmplări reale mai horror decât filmele horror. Băieți și fete, toată lumea care se uită la acest videoclip ar vrea să aibă viața ca într-un film. Să fie totul frumos, să fie totul foarte, foarte drăguț. Însă ce v-aș spune că există oameni care chiar au viața ca într-un film. Însă nu ca într-un film drăguț, ci ca într-un film horror. Pentru că astăzi, băieți și fete, vom reacționa la 5 întâmplări 100% reale care sunt mai horror decât filmele horror. Deci după aceste întâmplări, probabil s-au făcut, dacă nu se vor face filme horror. Mai exact este acest videoclip de la Mr. Nightmare, care băiatul ăsta, fraților, în cazul în care nu știți, Mr. Nightmare are o serie în care oamenii îi trimit anumite povești, anumite întâmplări și el aici a selectat top 5 cele mai horror întâmplări pe care le-a citit el în viața lui, pe care l-au speriat și pe el, care omul ăsta a auzit atâtea chestii, doamne, adică a auzit o tonă de chestii de-astea horror și l-au speriat și pe el și asta va fi partea 1 și după vom face și partea a doua dacă facem multe like-uri, așa că apăsați butonul de like. Hai să vedem care este prima poveste. Care este prima întâmplare mai horror decât un film horror? Let's go. Story 1. Ok, deci cineva ce că făcea o livrare, nu înțeleg la ce se referă. Ah, pizza delivery, ok, deci lucra la pizza. Ok, lucra la acest restaurant de pizza Aurelios și făcea o livrare. Plus, they ordered 4 large pies, so I figured it was a party and I'd get a much bigger tip. Ok, băi și fete, deci băiatul ăsta, chiar dacă cică a fost un drum foarte lung, chiar voia să se ducă acolo, deoarece era un drum de 20 de minute și au comandat 4 pizza mari, adică mai ales 4 pizza mari, e o petrecere, gen 100%, și el își dădea seama că dacă e la petrecere, îi dau ăia mai mult ciubuc. Navigating the dirt roads at night was always annoying though. I pulled up to the given address. It was some old, sketchy-looking building. Ok, și a ajuns la adresă, ci că era o adresă foarte ciudată. Oh, shit. Ok, băi și fete, bun, deși că nu prea arăta ca un party. Adică nu erau mașini, nu erau lumini, nu prea. I put my car in park and I called my boss. I asked him to reread the address at least 3 times to make sure I typed in the right place. Ok, deși că l-a sunat pe șeful lui și a zis, băi, e sigur că ăsta e, adică mă așteptam, adică bă, băi și fete, cine să comande 4 pizza mari, ești nebun? Doar cine face o petrecere, nu? 4 pizza mari, logic. I could tell he was in a really bad mood, and he told me to at least knock on the door and check it out. Ah, ok, deși că șeful lui era foarte nervos și nu i-a zis că, băi, zi-mi de 3 ore adresa ca să fim siguri. A zis nu, nu că stă nervos, bate la ușă doar ca să fim siguri că nu e ăla. But I was afraid of what he would do if I brought back 4. Și că în general fraților se enervează dacă aduci pizza înapoi. El avea 4 pizza mari. I was insanely unnerved, but I got out anyway and forced myself to the front. Ok, s-a dus aici la ușă. There was no doorbell. Nu era niciun de ăsta să sune, a bătut la ușă. I heard nothing and didn't really expect to hear anything. Și că n-a auzit nimic. Bă, băi și fete, poate, da, gen, bă, să te ducă adresa la o altă casă abandonată în pădure, știi? Adică, bă, poate dacă ai greșit adresa. Știu că eu odată, băi și fete, vă zic sincer, am greșit o adresă. Cred că acum vreo lună trebuia să ajung undeva. Bă, și m-a dat pe un drum. Adică nu era nimic acolo. Adică, bă, care sunt șansele să ajungi fix la altă casă, nu? I was extremely disappointed. Not because nobody answered the door, but because I was realizing that it was all a waste of time and gas. Ci că era atât de nervos pentru că și-a dat seama că, bă, asta e o pierdere de timp, frate. Adică am făcut 4 pizza, am venit până aici, am plătit bani, băi, frate, e o pierdere de timp. I knocked one more time out of desperation, then began to hear some kind of rustling noises from inside the building. Hopa, am mai bătut odată și după s-au auzit niște sunete. I knocked again and yelled that I was the pizza guy. Am mai bătut odată și a țipat, sunt băiatul cu pizza. There was silence now. I felt a bit more uncomfortable now than before. Ci că se simțea foarte ciudat. I noticed something at the window. Hopa, dar observa ceva la fereastră. Mamă, băi, și dar nu e ok, bro. Orice ar fi, nu e ok. Era cineva care se uita la fereastră la el. I couldn't tell if it was a man or a woman. All I noticed were their eyes. I-a văzut doar ochii, nu știu dacă e femeie sau bărbat. Și că erau foarte deschiși, așa. Se holbau la mine. The shitty thing wouldn't start until turning the key for the 3rd time. I drove off the grass and back onto the dirt road, but I felt the car rocking about, shaking and bumping. Ok, băi și fete, deci că a plecat de acolo, s-a panicat, nu prea am înțeles dacă, cred că a lăsat pizzele acolo. O fi că i-au făcut comandă prin card sau care, adică nu le-au cerut banii și ce zic, gen, nu știu dacă au luat pizzele sau nu, că nu prea am înțeles, dar că după a luat mașina și a plecat și că era un drum foarte nașpa. Something wasn't right. I didn't make it far from the building before I started hearing a sharp scraping sound coming from outside. There was so much resistance that I couldn't even drive. Oh my god, deci, oh my god, băi și fete, nu-mi spune.
Deci că simțea ceva ciudat la mașină, simțea o chestie ciudată care parcă îl trăgea în spate. Bă, să nu-i fi pus ceva la mașină, bro. Gen, cât timp era acolo. Mamă, că s-a oprit mașina. Bă, cred că i-a pus ceva la mașină, bro. Cred că, nu știu, i-a desumflat roțile, abar n-am. I got out of the car to check what the hell was wrong. A chill ran up my spine as I began to feel like my heart was constantly skipping beats. My tires had been slashed. Oh, i s-au tăiat roțile, bro. Oh my god. Bro, cineva i-a tăiat roțile cât timp se uita ca prostul acolo. Had completely fallen off the rim. Not just the front though. All 4 tires were slashed. Toate patru! I realized somebody did this when I was knocking on the door to that. Și că și-a dat seama că cineva... Mamă, băi, și fete, ok, bă, asta chiar e de film horror, ești nebun, asta chiar e de film horror. Deci că și-a dat seama că cineva a făcut asta cât timp bătea la ușă. Instead of running, I got back in the car and locked the doors. I was so close to that building I could practically see it from where I was if it weren't for the trees blocking the view. Oh my god, băi și fete, deși că s-a închis în mașina lui, n-a luat-o la fugă pentru că nu s-a dus prea departe, ci că putea să vadă casa dacă nu erau copaci. Păi ce-ai făcut? Ai sunat la poliție? I called 911 and bravo. Told everything to the operator. Le-a spus tot. Told me the cops would be over as soon as possible. Ce că și mi-a zis că polițiștii o să ajungă imediat. That I need to stay hidden. Ce că și trebuie să stau ascuns. I asked her if it's advisable to stay in the car or run, and she told me it would be best to stay in the car with the door locked. Ok, și a întrebat-o pe aia de la dispecerat dacă ar fi mai bine să fugă sau să stea în mașină. Și aia a zis că mai bine să stea în mașină, logic. She asked me to stay on the line with her until the cops would arrive. Și mai zis să stai cu mine pe ăsta până când vin polițiștii. My whole body was shaking. In all directions there was nothing but dark, seemingly endless forest. I knew it would take forever for the cops to get there. I was not comfortable sitting in that car so close to whoever did this. Mamă, sper că n-ai ieșit din mașină, băi, și fete, zice că știa că genul o să le ia o tonă la polițiști să vină. Mamă, sper că n-ai ieșit din mașină. The next part is what utterly destroyed me. It still shakes me to this day, and I hope nobody ever has to experience this. Și că și următoarea parte este ceea ce l-a distrus și speră ca nimeni să nu mai aibă experiența asta. Ce s-a întâmplat, frățioru? Kind of fear. As I was scanning all the windows, making sure nobody was outside, I looked in the rearview mirror, and there was the same person I saw at that window, eyes opened wider than ever. I could see now that it was a woman, and Era o femeie, băi și fete. Era aceeași femeie care se uita la el pe fereastră. S-a uitat în oglinda retrovizoare. I could ever so slightly see a smile begin to spread across her face. Și că și-a început să zâmbească acea femeie, cu ochii deschiși așa. I opened my door and full-on sprinted into the woods, not caring how much noise I made. Oh my god, ok, deci băiatul nostru a deschis ușa și a luat-o la fugă, n-a mai stat în mașină, bravo. Ran until I was out of breath, which didn't take long, and I hid behind a giant log on the ground. I tried to cover my loud breathing with my hand as I waited and waited for what felt like hours until I finally heard sirens. Oh my god, băi, deci că s-a ascuns după ceva lemn și aștepta și într-un final a venit și poliția, au zis sirenele. I gathered up all the stamina I had left to run all the way back in the direction of the dirt road. Eventually the glowing red and blue lights came into view, and I had never felt better in my life. Și că cel mai bun sentiment din viața lui, când a văzut poliția. They were parked in front of my car, investigating with flashlights. I came out yelling at them like a lunatic to help me. I fell to the floor and started to gag, almost throwing up from running so much. Mamă, deci că băiatul ăsta era panicarul de tot, frate, și că când a văzut pe polițiști aleșinat în fața lor, era să vomite, era panicarul de tot. They picked me up and began to ask me questions. Au început să pună întrebări. Și le-am explicat tot. One of the 2 cars drove over to the building, and the 2 officers began to search the building. They came back with nothing except for a couple of spiky objects. These objects were exactly the same as the ones used to slash my tires. Oh my god, au găsit niște obiecte, fraților, spiky, adică ceva cu țepi. Adică chestiile care au fost folosite să-i se spargă ăsta roțile. Dar gen, n-au găsit absolut nimica. Băi și fete, credeți că era cineva? Bă, dar de ce l-ai omorât pe băiatul de la pizza, bro? Ok, în America, nu mai zic. Ăia-s nebuni. Deci că polițiștii au suspectat că e ceva cuplu dement, ceva oameni nebuni, având în vedere că el a văzut-o pe femeie și se presupune că era bărbatul la care i-a tăiat roțile, nu știu de ce așa a zis poliția, însă din nefericire n-au găsit adevărul despre ăștia.
I obviously quit my job Bro. right after that and started Și-a dat working demisia. at a local grocery store. Ce că și s-a angajat la un supermarket, mai bine, frățiorul. I know that I'll never forget seeing that woman at the back of my car. Bra, ok, bun, asta chiar e mai horror decât un film horror. Oh, mai, ok. Hai să vedem următoarea poveste, băi și fete. Asta chiar a fost horror. Hai să vedem. It's a little known common courtesy out in the mountains during a snowstorm that if someone's seeking shelter in your cabin, you let them in. No, I wasn't the one offering that courtesy to someone else in the story. I was the one seeking refuge. Ok, băi și fete, deci băiatul ăsta zice că în locul unde e el, dacă e foarte multă zăpadă și cineva vine la tine la ușă, în cabina ta sau nu știu ce și zice, bă, lasă-mă înăuntru că mor de frigă, lași înăuntru, și că el era persoana care a vrut să intre înăuntru. Ia să vedem, eu n-aș lăsa pe nimeni înăuntru. Îmi pare rău, frățiorul, mor de frig. Nu eu am făcut regulile. Supposed to be a long weekend of hunting, but what started as a cold, sunny day quickly formed tons of dark storm clouds, and I quickly found myself right in the middle of a blizzard. After a full, rather unsuccessful day of hunting hares. Ok, deși că băiatul ăsta s-a dus la un weekend, s-a dus într-un weekend așa de vânătoare, însă ceea ce era o zi frumoasă, o zi însorită, nu știu ce, s-a transformat într-un foarte mare coșmar, cu o furtună, cu nu știu ce, și s-a găsit că e în mijlocul pădurii și că n-are ce să facă. I was way too far and disoriented to make my way back to my cabin. Era dezorientat și nu putea să se întoarcă la cabina lui, adică la casa lui, probabil avea o casă acolo în pădure. Și probabil a dat de o casă și acolo era un criminal în casă, cine I știe. had to seek refuge somewhere else. Și că trebuia neapărat să găsească undeva o casă unde să se ascundă, bro, că murea de frig, murea de hipotermie. I came across a log cabin nestled between a circle of trees. Bun, și a găsit o cabană de lemn. No lights on, but I still had to try the door. Și că nu era nicio, cum îi zice, nicio lumină, dar na, omul și-a încercat norocul, s-a dus și a bătut la ușă. I hit the door with my fist a few times. No answer. Niciun răspuns. But I could hear footsteps on the other side. Și că da, auzea pași. Bă, acum, frate, dacă auzeai pași normal, adică, bă, mi se pare normal, fraților. Dacă eu aveam o cabană în pădure și bătea cineva cu pumnul, și că cu pumnul la ușă, normal, mă căcam pe mine de frică, zic, mă. Approaching the door. I A, ci că nu, expected it to venea. open, but it didn't. Și că cineva s-a apropiat de ușă, gen s-a auzit pașii cum s-a apropiat de ușă și asta și-a așteptat acum să se deschidă ușa, dar nu s-a deschis. I shouted that I'm lost and need shelter. Și că a țipat că m-am pierdut și am nevoie de ajutor. The door cracked open, and I heard S-a a deschis voice say, ușa. "Come in. Leave your boots by the door." Și că s-a deschis ușa și a auzit o voce care a zis, intră înăuntru și lasă-ți pantofii la intrare. I waited a bit, expecting him to open the door fully and formally greet me as anyone would, but that didn't happen. Și că aștepta ca persoana asta, fraților, să deschidă ușa, să zică, hopa, cine ești, nu știu ce, dar și că nu. Gen, nu l-a văzut, n-a deschis ușa The full. door opened myself and entered the dark cabin. A intrat în cabină, în cabană. The room was lit by 2 candles, just enough for me to see the couch that the man then told me to sleep on. Ok, deci omul ăla mi-a zis că poți să dormi pe canapeaua lui, avea 2 lumânări. For the man, all I saw was his silhouette on the far side of the room. The little light from the candles didn't extend that far. Deci că nici nu l-a văzut pe ăsta la față, i-a văzut doar silueta, pentru că nu prea era lumină. I dropped my bag and gun on the floor and laid down on the couch. Și că s-a pus și s-a odihnit puțin pe canapea. I thanked the man for letting me crash here Și că i-a mulțumit foarte mult ăsta că l-a salvat. until the storm blows over. He didn't answer. Nu mi-a zis nimica. His behavior wasn't the most bizarre thing. Folks are strange up in the mountains. If he wasn't up for conversation, I'd just get some early shut-eye. Ok, deci că omul ăsta că cunoaște zona aia și a zis că nu se comporta chiar atât de ciudat, chiar dacă nouă ni se pare ciudat, căci că oamenii care trăiesc în munți sunt mai ciudați și n-au chef de conversație, așa că asta tot încerca să facă conversație cu el, dar dacă nu, hai că mă odihnesc și eu puțin. I closed my eyes. Și a închis ochii. Though the level of darkness with my eyes closed wasn't much of a difference. Deci că și a închis ochii, nu se vedea mai întuneric, era la fel de întuneric. I was subconsciously waiting to hear the man's footsteps leave the room, but they never did. I opened my eyes, and his silhouette was still in the corner of the room, just standing there. Mamă, băi și fete, ok, deci fiți atenți, și că, na, omul ăsta l-a lăsat într-o cabană. Ok, asta e ciudat, l-a lăsat să intre în cabana lui. Și s-a dus în camera unde era canapeaua. Și ăsta a pus pe pat și, na, să doarmă. Și aștepta să audă pașii lui ăla când iese din cameră.
Dar nu s-a auzit pașii, el a stat cu el în cameră, gen, a stat așa. Nu se uita la televizor, nu se uita la nimica. Bă, ești nebun? I felt the need to say, yeah, I think I'm just gonna get some sleep now, thanks. Cică și i-a zis lui ăsta, ok, cred că o să mă culp puțin acum, mulțumesc. No response. Niciun răspuns. Ok, cred că acum devine ciudat. I turned to my other side so that I wouldn't be tempted to just keep opening my eyes to check on him. Și că s-a întors pe cealaltă parte, ca să nu mai fie tentat să deschidă ochii să vadă dacă încă e acolo. Some time passed, but without having heard his footsteps walk away, the curiosity was eating away at me. Deci că era părea curios, zice că fraților trecea minute și ăsta în continuare stătea cu el în cameră, ești nebun? Mamă, bă, ăsta chiar e ceva de film horror. Bă, frate, te lasă omul, deci e ca și cum... Gândiți-vă, fraților, vin părinții voștri, vă pun la culcare, după noapte bună, ok. Nu iese nimeni din cameră. Bro, ei razna, ești nebun? I turned over to look again, and this time, I swear to God, the silhouette of the man was closer by at least a few feet. Mamă, ci că s-a mai uitat odată și l-a mai văzut pe omul ăsta care era mai apropiat. I couldn't make out his face, but the slight glow from the candles would just barely trickle around the man's forehead, and what I saw was disgustingly pale skin. I quickly gathered my belongings and thanked him, but I said I had to go. Ok, băi și fete, deși că i-a văzut puțin fața și avea o față palidă, arăta foarte, foarte ciudat. Eu credeam acum mă așteptam să-l atace, să-l omoare, să facă ceva. Ok, nu să-l omoare, că dacă l omora nu mai avea cine să zică povestea. Dar ce că și-a luat lucruri și a zis mulțumesc, dar trebuie să plec. I didn't look at him anymore. Nu s-a mai uitat la el. Ce că nu vrea să arate, nu vrea să vadă cum arată. I put my boots on outside and hurried back into the blizzard. I came across another cabin down the hill, this one with the lights on. I knocked on the door, and some old man and his wife answered the door. They welcomed me in immediately and were very inviting. Ok, băi și fete, bun, deci după a plecat de la cabana lui ăla, ce bine că nu s-a întâmplat nimica, și 100% gen, și după a dat de o altă cabană, unde era un bătrânel și o bătrânică și, erau foarte primitori, nu știu ce, și fac pariu că ăștia, i-au spus lui ăsta care e treaba cu cabana aia. They gave me some hot tea. Și că mi-au dat niște ceai. Put me a spot on the couch. I told them my story about Și că le-am spus povestea. the freaky cabin up the hill, and the two looked at each other, puzzled. The woman confirmed 2 times the cabin I was talking about. Then she said, "Honey, the owner of that cabin was murdered 2 years ago." Oh my god, băi și fete, asta chiar e o poveste de film horror. I-a zis bătrâna, scumpule, cum îi spune, omul care deține acea cabană unde te-ai dus tu a fost omorât, ucis, acum 2 ani. That cabin has been vacant ever since. Oh my god, băi și fete, bun. Hai că aici punem stop pentru partea a doua. Wow, care vi s-a părut o poveste mai horror? Prima sau a doua? Scrieți la comentarii. Astăzi vom reacționa la cele mai creepy și terifiante întâmplări de la școală. Sincer să vă spun, băi și fete, mi-este frică să dau play la videoclipul acesta, pentru că mi-este să nu fie o poveste foarte creepy și după să nu mai pot să postez videoclipul ăsta pe YouTube. Deoarece clipul la care vom reacționa este de la Mr. Nightmare și are 9 milioane de vizualizări și din câte am înțeles, astea sunt cele mai horror povești de la școală pe care le poți găsi pe YouTube. Sunt 4, cred că vom reacționa astăzi la 2 și dacă vă place vom mai reacționa la încă 2. Însă în momentul în care auzi chestia asta că sunt cele mai creepy povești pe care le poți găsi pe YouTube despre școală, băi, vă spui niște semne de întrebare, man, adică nu știu dacă m-aș uita. În fine, hai să vedem. Dacă chestia asta apare pe YouTube, înseamnă că am putut să o pun pe YouTube și chiar dacă videoclipul la care reacționez este pe YouTube, să știți că YouTube are niște reguli foarte, foarte ciudate și de-aia s-ar putea să nu pot să îl uploadez, dar dacă mă auziți acum, înseamnă că am putut. Hai să vedem. Story 1. Prima poveste, ci că povești sunt 100% reale de la abonații lui băiatul ăsta. Hai să vedem. I was a new student at Southern Lehigh High School in Pennsylvania. Ok, în Pennsylvania. Going into my junior year of high school, not knowing anyone was really rough. Ok, ăsta s-a dus în junior year, adică era boboc, frate, era boboc la liceu și nu știa pe nimeni. Sorted out by then. The worst part was lunchtime though. My school wouldn't let juniors leave for lunch, only seniors.
so I had to eat in the cafeteria. Ok, bun, deci ideea e că cea mai nașpa fază la școala asta era când venea pauza de prânz, pentru că știți că la americani, fraților, e chestia asta cafetăria, da? Este cafetăria, cum e pe Among Us, în care mănânci asta. Și la școala la care era el, numai seniori, da? Adică cred că seniorii sunt clasa 11 și a 12 și el era într-un fel clasa 9 și a 10-a. Clasa 9 și a 10-a, juniorii n-aveau voie să iasă din școală, doar seniorii. I was dreading it because I knew I'd have no one to sit with, and I didn't want to force myself into a random table. Și el mânca singur în cafeterie. I walked into the cafeteria with my tray of food looking for a place to sit. Bun, și a venit aici în cafeterie și se uita unde să mănânce. Every single table was taken. I didn't even have the option of sitting alone. But there was one table in the corner of the cafeteria with only 2 kids sitting at it. Ok, și ideea e că nici măcar nu mai putea să se așeze să mănânce singur undeva, deoarece deja toate astea erau ocupate și a văzut într-un colț sau ceva de genul o masă cu 2 copii, gen 2 copii și acolo era gen cel mai liber. That was the least intimidating spot to sit. So I walked over. S-a dus la ăștia. They both looked at each other, and one of them said yeah. Ok, deci că s-a uitat unul la altul și a zis da, poți să stai aici. Upon sitting down that the two were identical twins. Ok, și că când s-a așezat lângă ei și-a dat seama că sunt gemeni. They looked like they were partially of Hispanic heritage, but they didn't have accents. They honestly seemed alright. They introduced themselves as Antonio and Bruno. Antonio și Bruno îi chema, erau hispanici. They invited me to hang out with them after school. Și-au zis dacă vrei să ieși cu noi pe afară. Haide mă, frățior, haide mă că te ții bine. N-aveai prieteni, ia uite, te-ai dus, ai mâncat și prânzul cu băieții. Acum ai ieși afară cu băieții, e bine. Și a dat seama de ce nu. Exact că, bă, el voia să facă prieteni și trebuia să înceapă de undeva, man. De aici poți să începi, bravo. I got their numbers, and after school, I went home to drop off all my stuff. Shortly after, I got a text from Bruno, telling me he and his brother were planning on hanging out. He told me to meet them around 9 that night at the nearby cemetery that was like a 10-minute walk from my house. What? Ok, băi, și vedeți, stați puțin. Deci, că, au mai ieșit după școală și după l-a sunat unul dintre ei, Bruno sau nu știu ce, și a zis, da, noi ieșim pe la ora 9 seara afară, ne vedem lângă cel mai apropiat cimitir de lângă școală, că era la 10 minute de casa lui. Bă, de ce vă vedeți în cimitir, bro? Frățiorul, uite, ca și zice cineva în comentarii, că m-am uitat înainte la comentarii, bă, și fete, uite, că zice aici identical twins, deci uite, zice aici, bă, deci zic niște gemeni, îți zic niște gemeni, bă, frate, haide, vino și tu, în cimitir. Și orice om care s-a uitat la un film horror zice, bă, frățiorul, nu te du acolo, ai luat o rază, bă, te duci într-un cimitir, ai luat o rază. He said there was a cool hangout spot. Să te vezi cu gemenii identici noaptea. Plus, the first day of school was on a Friday, so we had off the next day. Ok, ci că avea și liber, nu știu ce. So I said, yeah, I'm down. Da. When the time came, Bruno texted me one more time asking if I was still coming. Mamă, și Bruno i-a mai scris încă o dată. I-a zis, bă, sigur vii? Bă, frățiorul, bă. I said, yeah, I'm gonna leave in a few, and confirmed we were meeting on the road by the cemetery. Mamă, băi, și vede. He said, yeah. So I began my walk in the dark to the cemetery. Mamă, și s-a făcut noaptea și s-a dus la cimitir, bro, oh my god. The longer I walked, the more I thought about my whole move and being the new kid in high school. And thinking about the fact that I was literally walking to a cemetery at night to hang out with 2 kids I just met. Da, și după omul a început să-și gândească viața, bă, eu mă duc acum într-un cimitir noaptea să mă întâlnesc cu 2 băieți ca să fac prieteni la liceu. Lasă, frate, că stai bine și fără prieteni. But anyway, I got to the little road next to the cemetery and asked Bruno where they were. Și că a ajuns la drumul de lângă cimitir și a întrebat pe Bruno unde sunt. He started typing right away, and he said they were in the woods, hanging by a small lake that they wanted to show me. Mamă, și că sunt în pădure și stau lângă un lac pe care vreau să-l arate. Bă, deci, fraților, deci vrei să-ți faci și tu niște prieteni la liceu și dai de băieții care vor să-ți arate noaptea un lac într-un cimitir. În fine, nu mai zic nimic. So I made my way into the woods, pushing branches out of my way, using my tiny phone flashlight as my only light. I started calling for Bruno and Antonio as I felt like I was close enough, according to the location he sent me at least. Bro, frățiorul, face o mare greșeală. Omul meu face o mare greșeală, te rog eu, întoarce-te. Suddenly I heard footsteps. Auzi pași în pădure, s-a dus în pădure. So I stopped. S-a oprit. Definitely footsteps approaching me. But they were very low and slow.
I called out that they better not be trying to scare me. When they weren't answering me, though, I decided this was stupid. I turned and started walking back towards the road. Ok, bun, deci ideea e că s-a dus în pădure și a auzit niște pași, cum mergeau pe lângă el pașii, știți? Și a început să țipe, Bruno, Antonio, ce faceți? Nu știu ce. Și nimeni nu i-a răspuns, așa că să dea seama că asta e o prostie. Așa că o să plece, gen. A zis că, bă, haide mă, am înțeles, mă văd cu copiii ciudați în cibitir, bă, dar deja mă faci să mă duc prin pădure, să nu știu ce, lasă-mă în pace. But those footsteps I mentioned earlier, they turned from quiet and slow to fast, and before I could even react, someone had their nails digging into my neck, effectively choking me. Deci că în câteva secunde când s-a întors, a venit cineva foarte rapid și i-a băgat, cum îi zicea, unghiile în gât. Cine era? I heard a familiar voice screaming, grab him, grab him. Bă, ce se întâmplă, fraților? A auzit o voce familiară că i-a zis, ia-l. Gemenii voiau să-l omoare, nu? I managed to break free from this sort of chokehold and sprinted towards the road. I know they followed me until the tree line by the road. I was faster than them, and I could run for miles. And that's what I did. Mamă, frate, deci a reușit să scape, s-a dus până la copacul de lângă drum și după aia a alergat până acasă. Bă, copiii aia voiau să-l omoare. Bă, să-ți faci și tu niște prieteni și te omoară în pădure lângă cimitir. Frații mei, băi și fete, facem un concurs. Deci fiți atenți. Vreau să văd cine se uită la clipurile mele pe bune. Dar fiți atenți, nu trișați. Ce urmează să zic eu acum? Da? Ce urmează să critic eu acum? Deci gândiți-vă, da? Sunt la o școală din Pennsylvania, 2 copii. Frații mei, vă zic, din cauza faptului că e America, bă, v-am zis, niciodată în viața voastră nu mergeți în America. Uitați-vă ce se poate întâmpla. Poți să fie omorât în cimitir de către 2 copii inocenți, frații mei. Vă zic, America, băi, țara fără Dumnezeu. Niciodată în viața voastră nu mergeți în America. Niciodată, nu e nimic interesant în America. Nimic interesant. E oribil. E oribil. Nu vă duceți acolo. Eu nu mă duc niciodată. Vă zic sincer, dacă mă vedeți vreodată în America, să-mi trimiteți videoclipul ăsta să ziceți, Marius, ești un prost. Nu mă duc în viața mea în America. Niciodată mă duc. Nici, Doamne ferește. But I thought it would be better to get pictures of the nail marks on my neck and report it to the school the next day. Ci că s-a gândit să sune la poliție, însă, băi, i-a mers mintea, ci că l-a strâns tare de gât și avea, că nu-i bine să arăți pe tine, avea cicatrici pe gât, știi ce zic, semne, și a făcut poze și trebuia să arată la directoare. That's what we did. La director. And with the help of the text that I got from Bruno, I was able to get the 2 students expelled. Mamă, let's go! Ok, băi, și fete, deși că s-a dus acolo cu părinții lui, a arătat absolut tot, a arătat și textele pe care le-a primit de la Bruno și s-a făcut legătura că Bruno i-a făcut asta și amândoi au fost dați afară. Dar tare am pensat că aici se termina. My parents made me block both their numbers. I didn't exactly argue with that, though. Ce că și părinții mei mi-au zis să le blochez numerele. My parents wanted me to confirm that these kids didn't know where we lived. Ce că și m-au pus să confirm, să le confirm că acești copii nu știu unde locuim. Bă, el crede că nu. I told them simply, not as far as I know. Fix cum am zis eu, el nu crede. So anyway, one night about a week later, I woke up to my room feeling really cold. Oh my god, no. Cică, oh my god, cică. Peste o săptămână m-am trezit în camera mea într-o noapte, no. I heard the sound of wind blowing into my room, and I looked at the window to see it was slid completely open. I wondered if my mom came in to open it, but... Mamă, deci, oh my god, no, băi, fete, no. Deci, fete, s-a trezit, era în camera lui și era frig și s-a uitat la fereastră și a dat seama că fereastra este relativ deschisă și s-a gândit că poate cât timp el dormea a venit măsa și a deschis fereastra. It would make absolutely no sense. Dar n-avea sens. It was like 50 degrees out that night. I walked over to it and looked down below. A few feet below. Erau 50 de grade, gen 50 de grade de Fahrenheit, era foarte frig. Window. There's a part of the exterior of my house that comes outward, creating a sort of ledge underneath my window that my father always told me to jump onto in case of a fire. Ok, nu, ia să spun că am pierdut asta. Absolutely no sense. It was like 50 degrees out that night. I walked over to it and looked down below. A few feet below my bedroom window, there's a part of the exterior of my house that comes outward, creating a... Ok, deci aici îi explică că e ceva parte din casa lui pe care să sară dacă e un incendiu. I shut my window and walked over to my parents' bedroom. I gently knocked and opened the door,
and my mom groggily asked what. Ok, deci ideea e că a închis fereastra, s-a dus la ei, s-a dus la părinți, a bătut la ușă și maică s-a întrebat ce. I had to ask her if she opened my window. Și că și-a întrebat-o dacă i-a deschis aia. She up saying no. Why? Ai zis nu, de ce? I told her in a louder, more concerned voice now that my window was opened all the way by somebody. Și că a zis că cineva mi-a deschis fereastra. She started shaking my dad to wake him up and go check my room with me. Ok, și taică-sul dormea, s-a trezit, taică-sul dus să se vadă să tine în cameră. He told me to grow up and go back to sleep. Și când s-a trezit, taică-sul i-a zis: bă, mucosule, crești, mă, că nu sunt monștri în cameră. S-a dus să se culce înapoi. Ce tare! I left my parents' door open as I walked back down the hall to my room. Then, I picked up on something that I'm surprised I picked up on. My door. It seemed to be half shut now, as opposed to completely open when I left. Oh my God. I pushed the door open just a little bit so I could get a look through the crack and see if, you know, someone was behind the door. Oh my God, băi și fete, și după când s-a întors, mamă, bă, ce poveste interesantă. Când s-a întors la camera lui și-a dat seama, uite, că ușa era așa, dar era lăsat ușa deschisă full când a plecat, deci era doar așa. Și s-a uitat așa, puțin să vadă dacă cineva e după ușă. Even though I had the thought of the possibility, I never could have actually expected to see it. Se aștepta la chestia asta, dar niciodată, gen, se gândea că poate să fie o posibilitate să se întâmple asta, dar niciodată nu se gândea. Ce erau aia acolo, nu? There was someone hiding behind my door. Era cineva... Fraților, se ascundea cineva după ușa lui. I screamed for my dad like a little girl. A țipat după taică-sul ca un copil mic. I screamed so loud I'm sure it could be heard 3 doors down. Then my door suddenly slammed shut, just as my dad came rushing out of his room over to me. Ok, deci că ideea e că ușa s-a închis și a venit taică-sul rapid, pau. I screamed there's people in my room. Am zis că sunt oameni în camera mea. I barged into the room and turned the light on. At that moment, we saw the leg of a person jumping out my window. Mamă, și am văzut piciorul unei persoane care a străit de pe fereastră. My dad ran to the window, then downstairs and out the front door to attempt to chase them down. But he came back a few minutes later out of breath, saying he didn't see anyone. Mamă, ci că taică-sul a încercat să-i prindă, dar n-a reușit. Bă, ciudați, au vrut să-l omoare. Full of energy and fear, I swore it had to be those twins that I got expelled. My dad called the police, and I had to talk to them when they arrived, explaining the whole story back to the incident in the woods. My father backed up my story, but without proof of who entered, they said there wasn't anything they could do. Ce că n-au ce să facă, a sunat la poliție, fratele le-a explicat-o, dar ce că n-au ce să facă pentru că n-au dovezi. They merely ordered us to lock the doors and consider installing cameras outside. Și că să pune în camere, n-aveau camere, n-aveau dovezi de cine le-a intrat în casă. As positive I am that it was either one of or both of those twins in my room, after getting through a solid couple months of sleeping in fear, nothing to this nature ever happened again. Și că nu s-a mai întâmplat asta niciodată. Looking back now, I don't know why I was so willing to meet these kids in the woods at night. Mamă, și acum aș dă seama, bă, ce prost a fost că a vrut să se ducă noaptea acolo, mamă, băi și fete. Na, America, ce-am zis. I should have realized in the cafeteria. Desigur că s-a întâmplat în America. Desigur. Și hai să vedem și a doua poveste, băi și fete, asta e mai scurt din câte am înțeles. Și dacă vă place, facem și partea a doua. Story 2. Freshman year of high school, 2007. 2007. Pau. Gym class last period. We had a substitute gym teacher on one of the stormiest days of the year. He was an older man, not a senior citizen, but gray, maybe 55 to 60. Ok, zice de profesorul lui care avea 55 de ani. He took attendance, and when he passed me, he did a double take at me, which I found a bit uncomfortable. Not to float my own boat, but I always understood I looked older and really good for a freshman in high school. The sub told us to get into our volleyball teams. And he ok, deci nu știu care-i treaba, ideea e că ăsta, băiatul care povestește, arată mai bătrân decât e și nu știu, în fine, n-are niciun sens. Ideea e că după s-au pus să se joace volei, ci că și moșul ăla, eu lăsat pur și să se joace volei, practic, să-și facă echipele, cum face orice profesor de sport care se respectă. 40 minutes went by and the period was over. It was time for us to get changed and go home. Ok, ideea e că s-au jucat volei, au trecut 40 de minute, s-au schimbat și trebuia să meargă acasă. I got into the locker room, but for some reason my locker wasn't opening.
I tried my usual combination over and over and over. S-a dus la dulapul lui și nu-i se deschidea dulapul. A încercat combinația pe care a băgat-o și nu merge. It wouldn't click open though. I had to go to the sub and let him know to ask for my combination again. I figured maybe the combo just slipped from my mind for some reason. The sub told me to give him a few minutes and he'd get the list of locker combos. Ok, deci că fiecare de ăsta avea un cod anumit. S-a dus la băiatul ăla care știa codurile și a spus, bă, vezi că nu merge să mi se deschidă dulapul și a zis că așteaptă puțin că imediat fac rost de lista cu combinațiile să vedem ce cod ai tu. I waited outside the office, and out he finally came with a book in his hands, open to a specific page. He walked into the girls' locker room with me, which I didn't expect him to do. The locker room was basically empty now, with one girl finishing up changing. We walked over to my locker and tried the combination written down on the paper. It didn't work no matter how many times he tried. Ok, deci că iară s-a băgat în nu știu ce vestiar al fetelor, era o fată acolo. Ideea e, fraților, că nici acum nu mergea locker room-ul. Nici acum nu. Iar i-a băgat combinația la vestiar și iar nu mergea. Each time he tried it and failed, he would look at me and laugh. De fiecare dată când se uita la mine, râdea. Ok. Cred că băiatul cu combinație e același gen ăla de 55 de ani și că se uita la mine și râdea că nu mergea combinația. Frățiorul, nu pot să-mi iau chestiile din dulap. De ce râzi? I would force myself to laugh along to be polite, but it started getting weird. He put his hand on my shoulder as he said, "We'll figure this out." Și că i-a pus mâna așa pe umăr și a zis, o să vedem care e treaba. He tried the combination again. A încercat combinația din nou. When it didn't work again, I felt his hand slowly started inching down from my shoulder to my lower back. I pushed myself away and grabbed my bag, saying, "It's okay, I'm late for my bus." Și că și, ok, deci că ăla, fraților, i-a dus mâna așa jos, bă, ce era moșul ăla, lui moșul ăla, gen, cred că e același moș, îi plăcea de ăsta sau care-i treaba, că nu înțeleg. Și ideea e că și-a luat ghiozdanul și a zis, bă, stai că pierde autobuzul. He tried a combo in the locker one more time and it opened. Și am mai încercat odată și s-a deschis, ia vezi. He smiled and walked away. A țipat, a zâmbit și a plecat. I waited till I heard the locker room door shut. Then I proceeded to getting changed quickly, when suddenly the room went dark. Oh my god, fraților, bă, nu ciudatul ăla îi plăcea de ăsta, fraților, era pedofil. Ok, stai să zicem cuvântul ăla, că să nu vreau să-mi iau demonetizare, deci v-am spus ce era. Ăsta s-a pus acolo rapid să se schimbe, băiatul stânga-dreapta, sau e o fată? A zis că s-a dus în ăla al fetelor, ia să puțin, cred că e o fată. 2007. Gym class last period. We had a substitute gym teacher on one of the stormiest days of the year. Cred că e o fată, băi, și fete, că a zis că a intrat în vestiarul fetelor. One more time and it opened. Ok, și că ea se schimba acolo, persoana s-a schimbat, nu știu dacă e fată sau băiat, se schimba și s-a oprit lumina. Pulling up my pants when suddenly the room went dark. I finished pulling up my pants and shut my locker in the dark. I threw on my backpack and started walking to the back exit of the locker room, which led outside. I feared that the sub would be waiting right by the door for me. I got predatory vibes from him. Ok, deși că s-a schimbat și-a luat ghiozdanul și a plecat pe ușa din spate. Credea că o să o aștepte pe persoana asta ciudatul ăla, dar nu. When I got to the end of that specific aisle of lockers I was in the intersection of two rows. I'd have to turn down left to get to the exit door, but still. Naturally, I had to look right to make sure that it was clear. Ideea e că acum ne explică cum era acolo vestiarul, că trebuia să ia pe la stânga ca să iasă, dar s-a uitat și în dreapta să vadă că nu-i nimeni. There was a little light seeping in from one single rectangular window that sat under the ceiling. It was enough. Enough for me to see him peeking at me from around the wall of lockers. Oh my god, și ăla era acolo, s-a văzut o lumină, fraților, ăla era acolo, se uita la ea. So that's when I ran for the exit door. He came over behind me saying, wait, it's not what it looks like. Mamă, și cică, aia când a țipat și a fugit, ăla a ieșit și zice că stai puțin că nu e ceea ce pare, nu e ceea ce pare. I ran outside into the rain off the campus of the high school and walked the rest of the way home, giving me time to reflect on what happened.
By the time I got home, soaking wet, it came to me that he most likely changed my locker combination somehow, as a way of getting alone with me in the locker room. Mamă, și acum și-a dat seama, față că de fapt ciudatul ăla i-a schimbat combinația de la ăla ca să rămână cu ea acolo. Păi și nu l-a raportat, n-a intrat la închisoare ăla. As for what he could have possibly been planning to do when he cut the lights, I never wanted to imagine. Nu vreau să-mi imaginez ce ar fi făcut. Honestly, I was too emotionally scared and quite frankly embarrassed to tell anyone about it. Și că n-a spus la nimeni. Bă, de ce n-ai spus? It was something I just kept to myself all these years. Bro, de ce n-a spus? I just don't feel comfortable telling people. Bro, bine că nu s-a întâmplat nimic, dar de ce a spus? Băi și fete, scrieți la comentarii care vi s-a părut mai creepy. Mie prima poveste 100%. Bine v-am găsit la partea a doua din cele mai creepy și terifiante întâmplări de la școală. Și un lucru am uitat să precizez, sunt întâmplări 100% reale, băi și fete. Suntem la partea a doua de la videoclipul ăsta cu 4 cele mai creepy întâmplări reale de la școală, de la frățiorul nostru Mr. Nightmare. Și hai să vedem care-i treaba. Suntem la povestea cu numărul 3. În prima parte ne-am uitat la povestea cu numărul 1 și la povestea cu numărul 2 și au fost foarte, foarte horror. Și sincer să vă spun, băieți și fete, dacă v-ați uitat la primul episod, știți că povestea 1 a fost super creepy. Nu știu dacă o să există o poveste care să fie mai creepy decât aia. Sincer, nu știu, dar hai să vedem. Prima dată povestea 3, let's go. Eu zic că nu o să fie, dar cine sunt eu? Cine sunt eu să judec? Hai să vedem. Povestea 3. When I was in high school, I was in the band. At my school, band was basically an easy A. It was either that, orchestra, or chorus. So I went with band. Ok, bun, deci băiatul sau fata, persoana care povestește, spune că în momentul în care era în liceu, era aici genul de cânta, era, știți face cum este la liceu de arte, în care îți alegi nu știu ce chestie să cânti, era în banda asta și ideea e că dacă tu te băgai aici, luai 100% A, adică luai 100% 10, era foarte, foarte simplu. Our band teacher, Mr. Nicholson, had the Și avea un profesor numit Mr. Nicholson. system set up so that as long as you attended class and went to your weekly lessons, you got an A. Ok, și ci că băiatul ăsta era foarte de treabă profesorul, atâta timp cât te prezentai la toate orele și îți scriai toate chestiile, primeai A-ul, primeai 10-le, era un profesor foarte de treabă. Sadly, towards the end of one quarter, I was missing 2 lessons. Because of that, my grade was a B. Ok, și ci că el la final de quarter, adică la final de, nu știu cum să zic fraților, la final de jumătate de semestru, cum e la noi și acum nu mai știu cum e cu 5 semestre în fine, ideea e că băiatul ăsta a lipsit 2 ore de la școală, 2 lecții le-a lipsit și a primit nota B, care nota B e gen 7 sau 8. I went to him after class to ask if I could make up the lessons. Și că și s-a dus la el, fraților, la acest profesor după ore și să-l întrebe dacă poate să facă ceva în legătură cu asta, să aibă nota 10. Even though he seemed reluctant, he said he would let me come in during a lunch period and practice in one of the downstairs storage rooms to get credit for a lesson. Ok, și a zis, fraților, că da, ai putea să faci chestia asta, ar putea să meargă în pauza de masă undeva, în ceva storage room, în ceva cameră de depozitare și să facă acolo ceva la instrumentul lui ca să se pună ca o lecție. Deci voia să-l ajute. I was more than happy with that, because realistically, I would probably just play games on my phone anyway, instead of actually practicing. Și că și oricum știi, gen, el a fost foarte, foarte bucuros, că oricum în pauză se juca pe telefon, n-avea nicio treabă și numai bine I era. arrived to the music room during my lunch period the next day. So I took my saxophone and headed down the stairs. Ok, el avea saxofon. Outside the music room, towards the basement area for the music department. Ok, și s-a dus aici, fraților, la subsol sau ceva de genul. Dar de ce nu putea să facă în camera, gen în music room? De ce a trebuit să se ducă la subsolul acestei camere? It was always kind of creepy down there. Ce că era destul de creepy acolo. Absolutely no one besides the music teachers would go down there usually. Și că pentru că nimeni în afară de profesorii de muzică nu se duceau acolo. Lights were kind of shitty. Nici nu erau lumini așa de I've bune. only been down there a couple times. Și am fost acolo doar de câteva zile. Doar de câteva I ore. walked down the hallway, and on either side were a bunch of doors that led into small, maybe 7 by 7 feet rooms. All of these rooms were used for storing things like chairs, music stands, spare instruments, Christmas decorations, and whatever. Ok, și ci că era un hol, fraților, și erau foarte multe camere, iar aceste camere se deschideau către niște camere și mai micuțe, de 7 pe 7 sau ceva de genul, unde erau camere de depozitare, cum am zis eu, storage room-uri, da? Adică acolo depozitai decorații de Crăciun, chestii de genul, prostii de-astea. Dar de ce fix aici trebuie să repete? Nu înțeleg, băi și fete. I stepped into one of the rooms and shut the door. S-a dus într-o cameră și a închis ușa. I set up my music on one of the stands in the room, just in case Mr. Nicholson were to come down to check on me. Ok, deci că Mr. Nicholson nu era acolo, însă el s-a băgat acolo într-o cameră și a început gen să repete. Știi, ca cumva dacă vine Mr. Nicholson să-l vadă că, bă,
Uite-l pe ăsta repetă. I-am zis să repete și uite că repetă. But really, I didn't plan on actually playing. I started playing games on my phone and then flicked. Ah, ok, deci știi că el doar s-a dus acolo și a început să se joace pe telefon. Dar nu se juca la saxofon, nu făcea nimica. Darkness. Hopa, și după s-au închis luminile. Like as dark as it could get, minus my phone screen. I looked over to the light switch to the room just instinctively, flicked it up and down a few times, but that did nothing. Oh my god, și că s-a luat lumina. S-a luat lumina acolo jos la subsol. Cât timp el se juca pe telefon, oh my god. I stumbled as I got up from the seat to open the door, to more darkness. I held my phone out in front of me to light up this little hallway, even if it was just barely. Ok, și că a dat cu lumina la telefon, dar era foarte mică lumina de la telefon. Mamă, bro, dar de ce s-a luat lumina? An iPhone 3 or something. Avea un iPhone 3. Those old ones didn't have flashlights. Ah, ci că n-avea flashlight-uri. Mamă, băi, și vede, deci el ținea așa la telefon. Bro, adică ținea așa ecranul, n-avea flashlight. Gen lanternă, blitz. But anyway, that little light from my phone was enough to see one of the doors open near the end of the hall. And I heard something being dragged in that room. Like Oh my god, băi, și one vede. of the big plastic containers. Oh my god, deci ideea e că el cu lumina asta lui a văzut că o cameră acolo, o cameră pe holul ăla era deschisă. Camera care când a venit el nu era deschisă și a auzit cum se trage ceva de plastic, parcă e o chestie care e trasă. There was also manic breathing, followed by animal-like grunting. Ok, și că era și ceva respirație de asta și era și niște sunete de animale. Bă, ce se întâmplă acolo? Bă, cumva Mr. Nicholson acolo ține oameni morți sau care treaba? Then I saw a big plastic container being pushed out of that room into the hallway. După a văzut ceva container de plastic care a fost dat afară din camera aia. Saw this, I turned off my phone screen and went back into the room I was just in. I shut the door so quietly. I don't know what exactly I was thinking in that moment that I decided to hide. Mamă, și momentul ăla, fraților, bă, ciudatul ăsta, în loc să plece de aici ca un om normal, s-a dus înapoi în camera lui când a văzut chestia asta. A închis lumina și s-a dus în camera unde s-a dus din prima și a închis ușa. The strange sounds I was hearing from this person, mixed with a random blackout, made me wary of staying in that hallway. Whoever that was blocking the stairs though, and of course I got no reception down in that little basement area. Oh my god, deci că el nu a plecat pentru că persoana respectivă și ușa aia bloca într-un fel scările. El nu putea să plece să o ia pe scări. De-aia s-a băgat înapoi în camera lui. All I felt comfortable doing was sitting in that room and waiting for the lights to hopefully turn back on. Ci că și el s-a pus în camera aia și tot ce putea să facă este să aștepte ca luminile să se aprindă. But the lights seemed like they were never going to turn back on. Dar se pare că luminile nu se aprindeau. So I decided I would try and get back upstairs again. I quietly opened the door with my phone in front of me for light. Then I stepped into the hall. I inched up a little closer to the stairs. A încercat să plece, fața a deschis ușa, telefonul, s-a dus pe hol And I heard something again. și a auzit ceva din nou. I quickly crept into the next closest room with the door open and shut it. I still didn't know what I was hiding from. Deci el în continuare, fraților, deci băiatul ăsta, pițătesc, ca să înțelegeți care era situația, el s-a dus acolo, el nu știa de ce se ascunde, adică se ascundea de ceva, dar nu știa de ce, dar se ascundea de ceva. Could it have been a staff member or janitor? At that point, the only reason I had of thinking it wasn't was because they only appeared down there after the lights turned off. I stood in that room. Bă, și ideea e că s-ar putea să fie un om de serviciu, ceva membru staff, dar îi se părea foarte ciudat că până atunci nu era nimeni acolo, de când s-au închis luminile. In complete darkness, only listening and waiting for another sound from outside. But you know how when you're in a room with someone, even if you don't necessarily hear them, you can kind of just sense their presence? That's Oh my god. suddenly the feeling I got standing in that pitch black room. Oh my god, băi, și vede, bă, deci cred că asta e o poveste mai creepy decât alea de data trecută. Deci că, da, stăteam acolo în cameră și așteptam, nu știu, așteptam să aud un sunet și zice, dar știți momentul ăla când stai într-o cameră și chiar dacă nu o vezi sau nu o auzi pe persoana respectivă, știi că mai ești în cameră cu cineva? Și a avut sensul ăsta, feeling-ul ăsta. I lifted my shaking hand up and pressed the home button on my phone to turn on the screen, just for half a second. That was enough to see someone standing in the corner of this little storage room. Oh my god, deci faci și că și-a aprins telefonul, ecranul de la telefon și a văzut pe cineva cum stătea în colțul acelei camere.
3 feet away from me. I pretended I didn't see anything. Cum îi zice? M-am prefăcut că n-am văzut nimica. Too late. Shh is what I heard, breaking the silence. Persoana respectivă a zis Then, a hand patted my shoulder twice and started squeezing it. I basically dove for the doorknob, struggling to find it at first, but pulling the door open when I did. Mamă, și că după i-a pus mâna așa și punea mâna pe ăsta, bă. The man in the room with me tried pushing the door shut after I opened it. But Oh my god, băi și fete, deci ideea e că ăsta a găsit ușa, că genera întuneric, nu găsea ușa, a deschis-o, ăla a încercat să o închidă, dar el n-a reușit. Și după a fugit sus. the stairs and out the door to the main level of the music hall, where the lights were still on. I ran to Mr. Nicholson to tell him out of breath. He called security to check the basement section of the music hall, but security came back upstairs and said besides a bunch of music equipment moved around, there wasn't anyone down there. Oh my god, deci nu era Mr. Nicholson ăsta, băi, și fete, eu credeam că ăsta e, nu era Mr. Nicholson. El s-a dus sus, s-a dus la Mr. Nicholson, i-a zis care-i treaba și ăsta a sunat la securitate. Dar și securitatea a zis că n-a găsit nimic acolo. The rest of the period, Vezi cum Mr. face Nicholson asta. canceled his flute lesson, and I sat there in the room with him and 5 flute players, explaining the whole story in detail. Without cameras in the music hall, there was no way of catching whoever went down there and killed the power for the basement. Și că nu se știe cine a dat curentul jos, că nu erau camere. He was trying to steal expensive music equipment. That or God knows what else. The next day, I was called into the dean's office to give my story of what happened. Și că după s-a dus la decan, adică la un fel de director, băi și fete, și a zis și lui povestea. Și restul e istorie. Oh my god, băi, și de bă, povestea asta chiar a fost creepy, dar e bine că nu s-a întâmplat nimica. Bă, s-ar putea, cum a zis asta, să fi fost un om care a vrut să fure echipament de muzică scump și n-a. Și-a dat seama că nu știa că e cineva acolo și s-a panicat, vă dai seama. Ești un hoț, vrei să faci tu ceva cinstit, să furi ceva și îl vezi pe unul acolo. One night, my friends and I hatched a genius plan. We'd sneak into the high school basement through one of the windows that was broken and never fixed. The thing about this window, you'd have to hop a short metal gate. Băi, ia să puțin. Deci povestea asta a zis că într-o zi, eu și prietenii mei am avut un plan foarte tare să ne ducem în subsolul școlii noastre printr-o fereastră spartă. Frățiorul, care e partea tare din planul ăsta? Ești bolnav? De ce îi faci asta? Bă, oamenii și-au luat o razna, băi și fete, chiar au luat o razna oamenii. Vă spun sincer. A, deci faci ok că era seara se întâmpla. Ok, deci ideea e că acum explică cum au făcut chestia asta și s-au dus într-un final la subsol. Dacă e că au făcut asta într-o seară, nu? Ia stai, 17 și 19, să văd de ce când a început. Da, într-o noapte. Într-o noapte, băi și fete, bă, și-ați bolnavi și se zic, Doamne, în fine, hai să vedem. We kind of dispersed from each other to explore different areas. One thing was for sure, the basement of the school was a mess. Ce că era oribil, dar era interesant. There was little light. One small white light was on in a far corner, and the exit sign light actually produced more light than you'd think. Deși că era un semn de asta de exit care producea foarte multă lumină și explica aici, că era un subsol normal. I was looking around when I saw one of my friends in front of me. He whispered, "Let's go upstairs." Cică și-a zis, hai să mergem sus. Ok, bun, și acum avați deja au plecat din subsol pentru că n-au găsit nimic și s-au dus sus în școală. Tot era întuneric. Mamă, deși că, știți, fraților, adică, nu știu, eu am locuit foarte mult lângă o școală și vedeam că noaptea sunt luminile aprinse, dar că aici nu erau. Crezi că poate, a zis că poate crezi că luminile sunt aprinse noaptea la școală, dar nu erau. Și că și s-a dus cu tovarășul lui și amintește cum i-a zis, dude, this is really creepy. Chestia asta chiar e foarte creepy. Și el mi-a zis shh. Dar mi-a dat seama că are dreptate.
Și că, da, s-ar putea să mai fie cineva în această clădire, să tacă din gură. Little did I know just yet. Mamă, era cineva aici, I nu? followed my friend to the bathroom, and he went into one of the stalls. I whispered, "Hurry up." I waited for a while. Then my phone started to ring. I picked up, and it was one of my friends, Chris. He asked, "Where the hell did you go?" I said I'm upstairs with either Roland or Brandon. He said, "What do you mean? They're with me." And right after, both Brendan and Roland said hi, apparently on speakerphone. Ok, deci că fraților s-a dus, un tovarăș de lui s-a dus la baie și el îl aștepta afară. Și la un moment dat a primit un apel de la un băiat de-a lui de la Chris care l-a întrebat ce face și i-a zis că sunt cu Brandon și cu Roland. I-a zis asta și a zis nu, Brandon și Roland sunt cu mine și ei au zis hai. Pe ăsta cu cine era atunci? I stuttered the word I and stopped, trying to think straight. Then there was a laughing coming from in the stall. Not the laugh of any of my friends. M-au auzit, bă, s-a auzit un râs, de ăsta, ceva de râs din baie. Fugi! The stall. There was someone looking over it at me, probably standing on the toilet. Oh my god, bă, și fete, bă, ăla era, deci persoana respectivă nu era prietenul lui ăsta, i s-a părut că e prietenul lui, că era foarte întuneric, băi și fete. Bă, și era cineva care stătea pe, s-a băgat într-o cabină și stătea pe toaletă, așa sus și se uita peste toaletă. I screamed holy shit over and over into the phone as I left the bathroom. Shortly after I was out, I heard the stall door slam shut. I tried to run back to the basement in the dark, but it wasn't too easy to find in the dark. Mamă, și ăsta s-a panicat rău de tot, fraților. Voia să se ducă înapoi la subsol ca să plece de aici. Bă, era cineva cu ei în școală, bro. Luckily, I managed to find it, so I started to scream their names as I ran down the stairs. I screamed, "Go, go," when they answered, and we one by one jumped off some kind of... Ok, ci că tovarășii lui nu i-au pus întrebări când au zis că tipul ăsta a luat după el și au plecat toți. Foarte bine. Mamă, ce ciudat, bro. I was the first one out, though, afraid that person from the bathroom was following. When we were all outside, I explained to them, out of breath. Ci că le-am explicat la toți când am ajuns. So laughing now that I felt safe with all of them next to me. Bro, bă, dar cine era, bă, persoana? Deci persoana aia face pentru că era întuneric, ca să înțelegeți. El credea că e cu prietenul lui, dar nu era cu prietenul lui. Eu zic cineva, așteaptă, bă, să mă duc la baie. Credea că e prietenul lui, dar nu era prietenul lui. Era cineva acolo care a început să râdă. I guess we were loud or something, though. Because as we all just started looking around at the whole school building and all the classroom windows, in one of the downstairs windows was someone with their hands pressed up on the glass. We could only see maybe half their face. Mamă, fraților, și că după s-a uitat, gen, au ieșit din școală, s-a uitat la școală și la ceva clasă era cineva care avea mâna așa lipită și se vedea jumătate de față la geam. Bă, cine era, bă, psihopatul ăla? I said that's gotta be him, as Roland ushered us to get the hell out of there. Păi de ce n-au sunat la poliție? We ran until we were off the premises of the school, and that was that. Bă, băi și fete, de ce n-au sunat la poliție, man? We came up with a lot of possible explanations. Foarte multe explicații. Obviously, we never did anything like that again, though. Mamă, bă, dar și ăștia nebuni de tot. Băi și fete, care vi s-a părut mai creepy? Mie asta a doua poveste. Mi s-a părut horror rău de tot.